Salutare tuturor! Bine v-am găsit la un nou videoclip pe acest canal. Astăzi o să vă arăt cum să puneți un wallpaper pe telefon. Intrați pe Pinterest, căutați... Sau pe Google, nu contează. Nu contează. Căutați cu ce vreți voi. Și eu am dat cu răți. Și acum să găsim ce... Băi, de ce mi-a arătat asta în fine? Așa, eu vreau să o pun pe asta, e drăguță. Da. Așa, faceți poză. Ionuțe. Așa, intrați în galerie și din galerie intrați aici pe poză, dați aici, se taie fundal și apăsați la amândouă aici. Da, în fine. Așa. Și vă apare aici ceva. Bă. Așa. Și vă schimbați și ăsta dacă vreți. Eu mi-am lăsat așa sau nu știu. Mă pun așa mică și îmi schimb culoarea în care. Ce-o fi, un galben, că se potrivește cu roțului. Așa, și apăsați pe efectuat. Și o să vedeți că o să aveți asta. Și nu uitați, dați like și subscribe pentru mai multe videoclipuri de genul sau cum vreți să vă puneți de-astea pe ecran, pe fundal de la telefon. Și cei care sunteți noi aici pe canal, o să vă fac și partea a doua. Hai, bă, mă tragi por! Așa. Și să nu uitați de like și de subscribe și v-am pa, pa, pa.